Autoidentifică pe Silvia și spune-ne, Amalia, cum o vezi? Am găsit-o într-o grădină. O grădină în care percep foarte multe rânduri de ceapă, de usturoi, de leuștean, de pătrunjel, de fasole, de castraveți. Toate sunt ordonate așa, pe linie, la dungă. În momentul când am ajuns la ea, foarte primitoare, m-a chemat să-mi arate grădina respectivă. În grădina respectivă am văzut-o că îmi prezenta legumele și am perceput cum ar veni așa, ca niște frunze de morcov, dar puțin mai late, între morcov și hrean, ceva de genul. Tot se plimba prin pământ așa și mergea și iar se întorcea și mergea prin toate rândurile astea și zic, ce vrea să însemne chestia asta? La care ea îmi spune, zice, asta este o buruiană și oboșește râsul. Zic, și de ce e atât de plimbăreață? Zic, și de ce este singura buruiană pe care o lași? Și ea îmi spune că o apreciază foarte mult pentru că ceapa, că asta e prima în fața noastră, rândul de ceapă, îmi spune, zice, ea stă doar aici, crește doar aici, devine mare doar aici, este recoltată de aici. În schimb, buruiana asta a avut ambiție și a început să facă slalom printre toate, să le cunoască pe toate. În felul ăsta ea acumulează cunoaștere. Și e ceva de genul ca și când îmi dă senzația că admiră buruiana asta și oarecum că se identifică cu ea. Bun. Mai vrei să-ți arate ceva? Nu. Uită-te la ea și vezi câtă energie a sufletului are. 98. Conștientizare? 88. Întreabă, are curiozități pentru corpul fizic sau pentru corpul spiritual? Nu, spune că corpul fizic are curiozități din partea ei. Ea este cea în măsură ca să dea explicațiile și argumentele. Bun. Atunci înțelege probabil că partea fizică a determinat-o să pună aceste întrebări și să-i dea răspuns la întrebările pe care ni le-a adresat, da? Este de acord? Bineînțeles că da. Care este ADN-ul ei? În acest moment este activ cel liran. Liran. Uman cât este? S-a adaptat umanității? 5%. Câte vieți are Petlera? În total? Nu-mi spune în total, mi-arată ca și când le acumula pe toate într-o singură sferă luminoasă. Spune că asta chiar nu mai contează, e ultima întrebare pentru care trebuie să-și facă griji. Vrea să știe dacă în viața actuală membrii familiei ei stai că nu înțeleg. Am în viața actuală membrii din familia mea de suflete? Dacă și-a regăsit familia de suflete în viața actuală. Cred că vrea să zic. În familie sau printre prieteni? Și. Discutăm mai târziu amănunte. Spune că iar e o chestie pentru care ar trebui să-și facă griji zero. Nu consideră relevante întrebările astea, se așteaptă la ceva mai măreț din partea ei. Astea sunt niște griji inutile, spune. Oricum nu poate schimba nimic. Zice, care este puterea de manifestare? Depinde din unghiul din care privește. Iar unghiul din care privește spune că are foarte multă, cum îi spune, energetică, mi-arată proiecția cu care trimite intenția. Cu alte cuvinte, spiritul meu îmi traduce încrederea în ea
încrederea când cere ceva, încrederea că poate avea acel lucru. În momentul, mi-arată și pe partea asta, în momentul când ea proiectează o chestie, când are încredere în ea, nu trimite energie, nici nu vizualizează decât în ceață. Astfel încât trimite intenție neclară Universului, iar Universul, frecvențele respective, nu pot decoda cerința ei. Cu cât imaginea și emoția este, cu cât emoția este mai intensă și cu cât imaginea în față este mai clară, cu atât manifestarea are loc mult mai rapid. Care este compatibilitatea cu munca ei actuală și dacă este benefic să o schimbe sau să rămână aici? Are o beneficitate de 82%. Dacă dorește să o schimbe, spiritul ei spune ceva de genul, îi arată așa, are liber la experimentare. Își dorește să plece de aici de unde locuiește, undeva la țară sau undeva în mijlocul naturii. Este pregătită să facă această schimbare, zice? La nivel mental, da, la nivel fizic îmi dă o beneficitate de 76%. Bun, restul întrebărilor le pun în altă conjunctură. Acum hai să vedem dacă are ceva Contracte, probleme nu, cu contracte, nu? Nimeni nu-i pe lângă ea? Nu? Nimeni nu-i pe lângă ea, în schimb sunt doi reptilieni care percep că trec prin fața curții ei și de fiecare dată se salută reciproc. Ea i-a cunoscut sau sunt noi? Apăruți pentru a o urmări sau ceva? Nu-i vorba de urmărire, îmi spune. Ei sunt acolo, ai locului sau cum? Se duce în vecini, îmi spune. Dar Okay. ea îi percepe. E ca și când e singura care îi vede. Și tocmai de aceea îmi spune, cu cât arăt respect, cu atât sunt lăsată în pace. Mi-arată ceva de genul că dacă ar începe să-i ușuie sau să le vorbească urât sau să le transmită urât, s-ar comporta ca niște hoți din aia care ar începe să te hărțuiască și ea n-are nevoie de așa ceva. A ajuns la concluzia că cu cât oferă respect, cu atât primește respect. Deci ea e ok. Bine, atunci ai să-i faci scanarea, Maria, că vrea să știe dacă are probleme și o să-ți spun eu care sunt. Chakra gâtului este puțin, un pic de tot înfundată, în sensul că încă are rețineri să exprime, are rețineri să nu fie tăioasă, îmi spune. Și tocmai de aceea preferă să spună jumătate din lucrurile care ar vrea să le spună. Are probleme la spate și îmi spune, în momentul ăsta, eu consider că sunt normale problemele la spate și mi-arată cât a stat aplecată să sădească fiecare ceapă, fiecare usturoi și fiecare de-astea. A stat foarte mult timp aplecată, iar încă zona ei lombară, coloana ei încă suferă ceva de genul, a fost prea mult timp aplecată și acum a început să se îndrepte. Și mi-arată cu cât se îndreaptă, cu atât parcă îi provoacă dureri. Dar sunt acolo și încă sunt traume. Mi-arată la fiecare vertebră, așa, în sus, pe coloană. Mai își dorește să planteze în continuare sau? Bineînțeles. Cu cât plantezi mai mult, spune ea, cu atât recolta va fi mai bogată. Iar ea este foarte fericită că a început să vadă rezultatele muncii ei. Recolta e pentru ea sau și pentru alții? Da. Recolta este strict pentru ea. Okay. Este grădina ei, este teritoriul ei. Dar poate servi și pe alții. Adică îmi spune că ceva de genul că dacă aș vrea acum o ceapă, cu mare drag mi-ar oferi și mie o ceapă, știi? Îmi coboară pe genunchi. La genunchi îi percep ca niște dungi ca de elastic, așa, parcă a fost strânsă de genunchi. Și e ceva de genul, a fost chemată în ajutor, îmi spune. Dar mi-arată înainte, a fost chemată în ajutor, este ajutorul neoferit.
Și se vede foarte mult la genunchi, în special pe partea, cum îi spune, pe partea interioară, nu interioară, laterală a genunchiului, unde se apropie picioarele. A fost chemată și N-a ajutat. n-a ajutat? Nu s-a dus. De la inimă îi scoate frica de a iubi, frica de a înainta, frica de a lua, frica că ia decizii pripite. Asta îi o scoate și din rânichiul drept. Da. Îi scoate din pancreas, îi scoate puțină durere, îi scoate puțină tăcere, îi scoate puțină depresie și un pic în colț de tot frica de singurătate. Îi scoate frica de viață din rinichi și din splină. Îi mai scoate puțină umilință din uter, din umeri și din lobul drept al plămânului. Și scoate trauma abandonului și frica de a fi părăsită din vezica urinară, din bilă și din sâni. Frica că pierde controlul și frica că își pierde puterea din mâini, din coloană, din șolduri și din spatele genunchilor. Nu mai percep puțină energie grosieră, văd că îi scoate din intestinul gros. Puține remușcări mai scoate din stomac. Și îndoiala îi o scoate din ambele emisfere. Mai are ceva de scos ca emoții? Nu-i mai scate. Silvia, ai probleme cu uterul? Mi-ai menționat aici ca punct uterul. Am fibrom uterin. Ia să vedem, Amalia. Nu e în energetic. Ți-a spus medicul sau? Da, trebuia să fac și o operație, dar am renunțat să o fac. Și menstruația e mai abundentă în fiecare lună, îmi durează multe zile. Spiritul ei spune că nu de fiecare dată este dureroasă. Nu de fiecare dată este dureroasă, este multă de fiecare dată. Abundent. Este normal să fie multă pentru că îți curăță organismul în mod excesiv. Organismul se curăță în modul lucrezi mult cu tine pe interiorul tău, organismul se curăță la fel de mult. Dintotdeauna a fost abundentă sau de acum de o vreme? Nu, de vreo 2 ani. Acum înțeleg ce zicea Maria. Da, așa este, da, de când am început să lucrez mult cu mine. Deci nu prezintă pericol uterul ei? Nu-i văd în energetic, nu este pericol. Pericolul este pericol. Fibromul este rămas doar în fizic, spune spiritul ei. În energetic, nu. Posibilitatea de operație e compatibilă? Este de succes? Nu. Nu e necesară? Nu e compatibilă, spune spiritul ei acum. Am și lucrat pe asta. Îl poate mult. dizolva lucrând pe el? Că știu că se poate. Se va reabsorbi la un moment dat, spune spiritul meu. Tocmai de aceea nici nu-i recomandă operația în momentul ăsta. Da, probabil în menopauză. Da. Atunci se mai resoarbe mai rapid. Agitația de la picioare mai are vreo cauză sau doar ce ai menționat până acum? Nu. Bun. Pentru părul... Așa. Spiritul meu ar spune exact așa, la cum o cunoaște, exact asta spune spiritul al meu. La cum o cunoaște, agitația de la picioare mi-o arată ca și când ar fi pe un maraton și ai văzut atleția care se pregătesc să alerge, cum sare după un picior pe altul să se încălzească, cam așa face ea la anumite proiecte. Doar se pregătește și după aceea stă pe loc, adică e teamă să intre, e teamă să țâșnească către viață.
Îi creează circulație lentă sau... Bineînțeles, și circulație lentă, îi creează și dificultatea de, cum îi zice, de a-și ține direcția prea mult timp. Adică la un moment dat și spiritul ei este de acord, spune că are momente când țâșnește, face câțiva pași sau câțiva kilometri, depinde, și după aceea începe să intervină îndoiala. Oare am făcut bine? Oare trebuia să o iau prin stânga? Oare trebuia să o iau prin dreapta? După îndoială e menținută de puțină confuzie. De acolo agitația. Ce tratament este benefic pentru părul ei? Scade părul sau ce vrei să zici, Celia? Am perioade când începe să-mi cadă, de obicei vara. Există vreo cauză sau este normal, Amalia? Cum vezi? Este un fel de regenerare, spune spiritul ei, și mi-arată ca un fel de ulei de ricin combinat cu un ulei de niște picături așa, ca un fel de ulei de levănțică, și mai mi-arată cum ar veni ceva, pare a fi o mixtură așa de brusture, nu știu să spun mai mult. Să se ungă, mi-arată foarte multă urzică, ceai de urzică. Dar aici e, cum să spun, spiritul meu când zice de urzică, zice așa și așa, adică mie mi-a arătat cantitatea multă de ceai din ăsta de urzică, dar, cum să spun, băut într-un timp mai lunguleț, cum ar veni, știi, adică pe termen lung. Nu mult odată. Câte puțin și pe termen lung. Sau? Mi-arată 3-3-3. 3 zile bei, 3 zile stai, 3 zile iar bei. Mai mi-arată ceva de genul vitamina A, E și mi-a mai arătat ceva de genul nuculițe mici verzi. Asta mă duce cu gândul la iod. Asta mă urma să te întreb. Am înțeles că frunzele de nuc sau nucile verzi, ce ai din ele, dacă este benefic pentru păr. Da, este benefic. Mi-arată din frunze să te speli în apa respectivă și să masezi foarte bine. Ce l-a limpezit. Da, la nuculițele astea mi-arată că și înghițite, mâncate sau înghițite cu miere, dar aici la fel îmi arată, pentru că mi-arată că dacă mănânci și un pumn, îmi pune X pe el, adică dă senzația că e prea mult, exagerat de mult. Adică nuci verzi, din alea micuțe verzi? Da. Cât unghia, așa, când se fac primăvara? Mai mari puțin ca unghia mi-arată. Aș zice, mi-a arătat cam ca 3 boabe de mazăre nuculica. Păi și gemul, și gemul se face dulceață din nuci așa mici. E benefic? E bun? E același lucru sau e altceva? Nu este același lucru. Pentru că spiritul mi-arată momentul când faci gem din ăla, nuculica e mai mare. Da, e mai mult mai mare. Până să apuce să se formeze tenta de miez înăuntru. Și cum se mănâncă astea? Se înghiță sau se ronțăie? Că sunt amare, bănuiesc. Se înghiță, dar nu se ronțăie. Se înghiță, dar spiritul meu spune că nu trebuie, nu este recomandat tuturor să facă chestia asta. Sunt unii care exagerează, iar asta, cum spune, mi-arată că prea mult iod e cu perfuzii în mâini. Adică nu e benefic prea mult iod, nu? Nu e benefic prea mult iod și nu pentru oricine. Și nu oricine, doar cine are lipsă de iod, probabil. Da. De unde fixația de a nu se îngrășa, zice? Are o teamă că se îngrașă, probabil. Din viață, de când părinții ei erau cum ar veni, mi-arată ceva de genul croitor, dar mie îmi șoptește spiritul designer, un fel de designer. Și ca să nu plătească alte fete, ceva de genul foarte zgârciți și foarte chitiți pe bani, pe avere, pe faimă, ca să nu plătească alte fete, o supunea la
la regimuri drastice, ca să fie slabă, să încapă în absolut orice. Iar pentru ea chestia asta a fost o traumă. La propriu. Inclusiv mi-arată că o strângea atât de tare în rochile alea, încât coastele astea de jos, de lângă stomac, primele, aproape că i le-a fisurat. Wow. Dar și coloana i-a afectat-o. I-a rămas amprenta de atunci. Și mintea îi dictează că trebuie să slăbească, nu? Practic este interzis să se îngrașe. A rămas cu frica de atunci, mental. Bun, să-și scoată frica. Silvia, acum dai comandă să scoți toată frica din câmpul mental, din emisferele cerebrale, pentru totdeauna, pentru că n-ai nevoie de ea. Bun, continuăm și mai am câteva întrebări pentru când vom chema familia. Acum, hai să vezi dacă mai are ceva de curățat, emoții, ceva, zici că nu mai mi-arată. Liniile de potențial de suferință, să-și curețe tot acolo. E una pe nehotărâre, da. Bun, propuneți acum să fii hotărât în tot ceea ce faci, să ai încredere în tine, Silvia, și în spiritul tău, pentru că, iată, fiind hotărâtă, vei rezolva și se conturează mai rapid orice creație. Liniile de potențial, da, deconectare de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Și poți să-ți propui acolo, Silvia, pe linia de potențial nouă, acum, orice altceva îți dorești tu, îți propui să realizezi. Cu serviciu cel mai benefic, eu știu, să se întâmple ceva așa încât să te înțelegi acolo sau să-ți placă, sau să vină tot ce e mai bun pentru tine din toate punctele de vedere, și financiar, și relaționar, și tot ce-ți dorești, și cu casa, mutatul și cu tot. La momentul potrivit, în condiții optime pentru tine, tot ce e mai bun și mai corect pentru binele tău suprem și al familiei tale din toate punctele de vedere. Acum, Amalia, să chemăm persoanele. Silvia, dai comandă să vină toate persoanele din familie, din anturajul tău, care sunt în viață sau nu, ca să ne uităm, pentru că mai ai câteva întrebări despre anumite persoane. Nu pot să-mi dau seama care mai e karmic. Nu karmic, vrea să știe relația cu bunica maternă. Bănuiesc că e decedată, da? E la transgenerațional. Da. Bun, relația cu prietena ei actuală. Mi-arată o compatibilitate de 88% și crește până la 92%, dar coboară, rămâne stabilă la 88%. Au fost karmice? Susținătoare. S-au susținut una pe cealaltă, dar cum să spun, susținere în mod egal între ele. Într-o altă viață e ca și când ea avea mălai, cealaltă avea cartofi. Ea văduvă, cealaltă văduvă, și s-au susținut reciproc. Inclusiv percep când cealaltă nu avea lemne, Silvia se ducea și o aducea cu copii, cu tot, să stea în casă până când mergeau împreună la pădure să-i facă rost și ei de lemne. Adică a fost o chestie frățească, o relație frățească. Tu în fizic te înțelegi bine cu ea, Silvia? Foarte bine. Ai vrut doar să știi. Ca și sora mea. Ai vrut doar să știi de ce. Gata, acum s-a dezlegat misterul. Foarte bine. Cu băieții ei vrea să știe relația la fel. Ea ne-a spus că s-a îmbunătățit mult după sesiune. Amândoi. Dar e ceva semnificativ? Nu, amândoi râd. Da? Da, bine, nu. Da? Da, e ceva de genul, ăsta e secretul nostru, știi, dar amândoi chicotesc și râd. Și ea râde. Acum cu prietenul acela misterios. Da. Îl percep.
au avut fluxuri energetice foarte puternice, adică percep când are ea energie foarte multă și el se face mic, când a avut el puseu de energie mare și ea s-a făcut, nu neapărat că s-a făcut mică, și-a retras puțin energia și s-a îndepărtat. Dar am zis bine Tom și Jerry la Asta început. mă gândeam, că ai zis bine, ai pricep bine. Da, au fost inamici, au fost inclusiv puși să lupte unul contra celuilalt într-o arenă, deși ei se iubeau în bătaie de joc. Una dintre vieți mi-arată ceva de genul că ea a fost amantă și la un moment dat a lăsat-o cu un... A lăsat-o însărcinată, a rămas cu un copil, dar el era foarte bogat și nu n-a contribuit cu absolut nimic la creșterea copilului și la un moment dat percep că l-a otrăvit, l-a omorât. Și l-a omorât lent, în sensul că l-a paralizat și o percep pe ea deasupra lui că stă cu ură, adică are satisfacția aia, ceva de genul scapă pământul de un prost. Scuză-mi expresia de așa aici. Așa gândea. Așa. Și percep că în timpul ăla, cum să spun, la început el simte furie multă față de ea și după aceea începe să simtă frică când vede că nu se dezmorțește, când vede că se sfârșește, îmi spune spiritul meu. De acolo și nevoia lui de a păstra distanța, adică, cum să spun, simte un amalgam de emoții când vine vorba de ea, la care spiritul Silviei intervine și spune exact așa: da, ok, corect. Să nu uităm că în viața asta, zice, oarecum au făcut pace și a învățat-o răbdarea și detașarea. Adică cu cât el e mai distant, cu atât ea își aduce atenția mai mult în interiorul ei. Lucrul ăsta este foarte ok. Deci relația asta de la distanță ar fi recomandată, ca să zic așa, și pentru ea. Are beneficitate de 94% și încoboară până la 92%, dar îmi fluctuează. Pentru că își echilibrează și energiile din trecut și poate și ea să aibă timp să-și facă o introspecție vis-a-vis de acest echilibru energetic. Ai înțeles, Silvia? E vorba doar de activare memorie la ea. Scuze, Amalia. Nicio problemă. E vorba doar de activare memorie la ea. Iubire în adevăratul sens nu este între ei doi. Nici de o parte, nici de cealaltă nu percep. E ca și când sunt utili unul pentru celălalt. Da, au nevoie de această întâlnire ca să regleze energiile din trecut, să ajungă la echilibru și după aceea probabil că altfel vor reacționa, ca de obicei, normal, într-un stil mai firesc, normal. În viața, când a lăsat-o cu copilul respectiv, când i-a fost amante, și acolo percep că bea foarte mult. Câte vieți au avut împreună? Că bănuiesc că s-au șicanat în multe vieți, dacă au ajuns și acum să se întâlnească. E ceva de genul, mi-a arătat, dar mi-a șters, între 65 și 82. Wow! Păi de asta se întâmplă ce se întâmplă, acum înțeleg. Și Silvia, cred că ai înțeles și tu acum care este cauza. Bun. Întrebarea despre că să plece din țară, am pus-o, nu mai știu. Își dorește să plece din țară, în mijlocul naturii. Asta e așa că suntem la... Am zis-o. De fapt, suntem la cordoane, așa că... Nu să plece la țară, nu din țară. Să plece la țară, undeva, da, în mijlocul naturii. Da. Hai să curețe cordoanele, Silvia, îți propui acum, în frecvența în care ești, trimiți iubire, energie, da? Cum faci tu și în realitate, în fizic. Te ierți, te eliberezi, îi eliberezi, te accepti, îi accepti, te eliberezi, îi eliberezi.
cu iubire. Orice s-ar fi întâmplat în toate viețile trecute, pe toți acești membri din jurul tău, aceste persoane, dizolvi, ierți, destructurezi tot ce ai făcut greșit la adresa lor, cu iubire și lumină. Umpli aceste cordoane și destructurezi absolut tot ce ai făcut, cu gândul, cu vorba și cu fapta, la adresa lor, care i-a nemulțumit, care i-a supărat, care le-a creat probleme, din toate timpurile și spațiile. Și la Același copii, lucru îl face și cu transgeneraționalul, totodată văd. bunica și- avea cu bunica, da. Percep că are promisiuni de loialitate față de bunica. Și bunica tot îi transmitea că o dezleagă, o dezleagă. Deci a citit intenția și iată că i-a răspuns, da. Acum, nu știu care e întrebarea ei reală, eu spun ce am auzit de bunica. Da, vrea să Da, înțeleagă. la asta mă gândeam și eu. Da, pentru că mă simțeam legată de ea. Prin karmă simțeam că au fost niște conflicte între noi și oricum mă și visam mult în ultima vreme și simțeam că nevoia să mă dezlegi. Bun. Ai șters, ai dezolvat, ai echilibrat energiile, tai cordoanele cu ei, toți, acum pentru totdeauna, le transmiți informația să colaboreze cu sufletul și cu spiritul lor pentru a fi în siguranță și protecție și pentru a găsi adevărul și a reuși să fie creatori propriilor destin. Uite, am mai găsit o întrebare, frica de șoarici. Ai frică de șoarici? A fost Da. închisă într-un beci. A fost închisă într-un beci. Da, a fost arestat, a fost închisă într-un beci. Când a fost și acuzată de vrăjitorie într-o viață. Nu e doar de șoareci, îmi arată și de păienjeni și de gândaci. Da? Silvia, ai simțit? Nu, păianjen și gândaci nu mi-e frică, doar de șoareci. Hai, scoate frica și de șoarici atunci. Din Scoate frunte. Din frunte. Foarte bine. A tăiat cordoanele cu toți și toate? Da. Acum are o întrebare filozofică. Dacă nu mai găsesc, acum mi-a dispărut. Era mai la început. Era la început. Așa. Cei fără suflet pot crea sau manifesta? Niciodată. Nu creează? Nu manifestă? Dar ei ce fac? Așteaptă să creeze alții pentru ei sau cum? Sunt animație. Sunt încadrați la animație. Și totuși au și ei realizări. Cum își creează realizările astea? Au realizări în momentul când unul cu suflet stă cu atenția pe el. Deci și prin Prin cei cu suflet. influența celor din jur care au suflet. E ca și când mi-arată, ca și când într-un palat tu ești regina și automat și cei de sub tine au asigurat cazarea, au asigurat hrana, au asigurat hainele prin prețul pe care îl plătești tu. Prin salariu, mă scuzi, nu prin preț. Și ultima întrebare. De cine a fost creat corpul uman? E discutabil și spiritul spune că nu intrăm în astfel de discuții, pentru că inclusiv o parte din zeități au contribuit la crearea corpului uman. Eu bănuiesc că au contribuit foarte multe creații de pe alte planete la formarea corpului uman. Nu știu dacă e așa, dar... Inclusiv zeitățile Inclusiv care sunt în zeități. acest matrix. Și l-au construit așa, hai că s-a deschis și o curiozitate la mine, l-au construit din interesul lor sau din interesul planetei Pământ Amalia? Asta e o întrebare generală. Cine a avut Interesul a interes? fost al tuturor, pentru că și sufletele au lucrat cot la cot cu ei pe așa ceva.
Se spune că cei mai mulți sunt venusieni veniți pe Terra și am întâlnit și noi. Ai văzut în sesiuni, majoritatea sufletului sunt venusiene. Nu. Nu? Nu ei au contribuit la crearea omului pe pământ? Nu. N-au avut ei interesul? Toate rasele au contribuit la așa ceva. Și nu doar rasele, spiritul Silviei se repetă. Inclusiv zeitățile acestui matrix au contribuit la crearea corpului uman, avatarului uman. Păi și zeitățile astea de unde au venit? Nu sunt de pe Venus? Sau Sirius? Stai numai Venus, Sirius. De pe Sirius zice că ei sunt șefii oamenilor de pe pământ, siriusieni. Nu este adevărat. Și când se referă la zeități, nu se referă la siriusieni sau ai altor planete, se referă la Demiurg, se referă la Iahve, la primul om și așa mai departe. Ei au creat anumite zeități pe pământ în Evul Mediu în trecut, da? Sau chiar ei s-au manifestat? Nu s-au manifestat, au ajutat la creație împreună cu alte civilizații, împreună inclusiv cu Anunnaki, împreună inclusiv cu sufletele umane. Da, sufletele umane, prima oară au venit de undeva. Sufletele umane, inclusiv cu sufletele pentru a crea corpuri umane, scuze. Sufletele au contribuit și ele pentru a crea corpul. Pentru că tocmai de aceea, din colaborarea asta strânsă, doar sufletele pot avea un corp uman. De ce entitățile, inclusiv când posedă corpul fizic, nu pot să stea prea mult în corpul fizic? Pentru că nu fac aderență. Iar entitățile regresive sunt disperate la propriu să poată avea un corp fizic, să poată experimenta prin fizic. Doar sufletele au corp fizic, zici? Doar sufletele au corp fizic. Păi și ăștia, clonele sau cei care... Nu, clonele sau ce ai spus, ăștia de umplutură care nu se pot manifesta. Clonele, că nu venea cuvinte. Clonele. Sunt avatare goale, nu suportă nimic înăuntru. Deci, stai să înțeleg și eu, doar sufletele pot avea corp uman, dar clonele nu au corp uman, nu au suflet. Ele nu sunt avatare? Ele nu sunt corpuri umane? Da, dar sunt avatare, hai să zicem, goale, în sensul că îți arată, uite, de exemplu, un corp cu suflet are centri energetici. Așa. Un corp fără suflet și are chakra coroană, tubul pe unde intră energia și iese și așa. O clonă nu are chestiile astea. E cum ar veni o păpușă plină în interior și atât. N-are centri, n-are câmpuri, n-are nimic. Și de cine e totuși susținută energetic corpul, că nu poate să fie susținută doar de către cei din jur, bănuiesc. Are un susținător principal undeva într-o altă dimensiune, nu? Nu. Nu? Aha. Okay. Clonele se fac după avatare umane. Da, sunt construite din același material, bănuiesc. Corect. Ca și oamenii. Deci doar automat energetic. Este susținut din energia respectivă. Deci fizic seamănă, doar energetic diferă, din câte... Foarte mult, corect, da. Eu. Bine. Și oricum mi arată o rețea. Planeta asta mi-o arată o rețea, adică fulgere. Și foarte multe puncte. Punctele luminoase sunt sufletele, care sunt unul aici, unul colo. Sunt așezate cum ar veni strategic în diferite puncte. Iar rețeaua respectivă, ok, sunt și planete care emit, este și Pământul care emite și Soarele și Luna, absolut tot emite energie. Dar înăuntru, rețeaua asta este mai mult susținută de suflete. Tocmai de aceea se spune că dacă peste 51% dintre aceste suflete s-ar trezi și ar conștientiza lucrul ăsta, ar rupe rețeaua asta. S-ar deconecta de la rețeaua asta.
De la Matrixul ăsta, cum îl numim noi? Corect. Și ar fi mai bine, mai multă claritate, mai multă liniște, mai multă armonie. A? Oarecum. Amalia, cam în procentaj, câte suflete sunt trezite la ora actuală? Fluctuează între 35 și 39%. Destul de mult. Spiritul tău spune că toți au informația în interior, adică toți au informația în interior, toți au primit semnalul de trezire unul de la altul, unul prin altul și tot așa, decât că o procesează foarte greu. Dar a mai crescut numărul celor cu suflet pe pământ, Amalia? Nu. Tot 20%? Da. Wow. Nu se mai nasc, nu s-au mai născut copii cu suflet în ultima vreme? Nu, s-au reciclat, am auzit. Au reintrat și au reintrat și au reintrat aceiași. Wow. Nu mai există și în altă parte suflete să mai vină? Sau nu mai dă drumul sursa? Sau ce se întâmplă? Nu se pune vorba de dacă dă drumul sursa, se pune vorba că ce a mai intrat nou au intrat câțiva noi, dar au plecat alții, știi? Iar asta nu se pune că a crescut numărul. Numărul oarecum rămâne, fluctuează la același. Dar și au mai fost unii înlocuiți de membri care s-au oferit voluntari în schimbul celor de aici, când au văzut că nu mai fac față în ciclul ăsta karmic. Dar la fel, e ca și când din 10 ai scos unul și ai băgat altul. Dar de ce trebuie să rămânem doar 20%? Așa trebuie sau e interesul altcuiva? Sunt anumite înțelegeri, spune spiritul tău, care s-au făcut și e mult prea vast pentru creierile noastre să explicăm aici. Dar sufletelor, în esența lor, nu le este străine aceste înțelegeri. Adică inclusiv spiritele știu de ele. Dar va veni o vreme când se vor înmulți sufletele pe pământ? Există linii de potențial, doar trebuie accesate, dar mi le arată că sunt destul de îndepărtate. Wow! Și pământul nu ajută? Nu are interes? Sufletul pământului, mă gândesc, să facă Nu are niciun interes, pentru că ăsta a fost jocul de la bun început. Ok. La care spiritul tău spune că a fost o vreme când, dacă e să facem comparații între entitățile regresive și alegerile umanilor, foarte mult au destabilizat alegerile umanilor. Adică mai propăd am făcut noi, cu mintea noastră care suntem creatori, decât au făcut entitățile. Și mai propăd putem să facem noi că suntem creatori decât entitățile. Și dacă suntem conștienți, dacă devenim conștienți la un moment dat, putem să facem ceva în sensul ăsta, să aducem mai Bineînțeles că putem și sunt foarte... interesul nu este să aducem mai multe suflete, spune spiritul tău. Interesul este ca noi să facem alegerile corecte pentru noi și pentru cei din jurul nostru. Interesul nu este să vină alții să facă curat în mocir la noastră, spune spiritul tău. Noi singuri trebuie să facem lucrul ăsta. Da, fiind mai mulți, facem mai cu ușurință, ne îndemnăm, ne ajutăm. De ce fiind mai mulți? În momentul când am făcut mocirla, am făcut-o noi. De ce să vină alții curați să ne ajute? Păi acum are sens ce spui tu. De ce suntem doar atâția? Noi am creat, noi trebuie să modificăm creația pe care am făcut-o. Corect. Suntem doar noi responsabili de ce am făcut. Corect, spune. Wow, ce informație. Wow. De asta nu... Doar că greșeala noastră a celor cu suflet e că încă suntem prinși pe emoțiile alea de avaritate, de furie, de frică și în loc să luptăm, în loc să ne unim, noi preferăm să luptăm unul împotriva celuilalt. Și aici se referă la suflete. Sunt câțiva care într-adevăr manifestă
pentru înțelegere, pentru armonie, dar sunt foarte mulți care încă sunt prinși în fricile astea și vor luptă de vor putere, vor faimă, vor bogăție exagerată, fără să-și dea seama că chestia asta îi îndepărtează foarte mult de cei cu suflet. În loc să lupte pentru adevăr și să-și amintească misiunea lor, ei luptă pentru interese materiale. Adevărul, spiritul tău spune că este discutabil, pentru că din prisma unuia care stă în victimizare, ăla e adevărul lui. Pentru că alea sunt emoțiile din interiorul lui. Aici este că dacă unul, de exemplu, ar ajunge la bogăția aia, la faima aia, mi-arată ceva de genul, unul stă pe milioane de euro și unul n-are ce mânca, stă și cerșește. Ambii au suflet. Așa. Când ăsta care are milioane de euro și stă pe trepte, pe maldere de bani, ar putea să coboare puțin mai jos, nu să-și dea toți bani, dar să coboare puțin mai jos, să-l ajute și pe ăsta, măcar să-l angajeze pe un salariu bun, ca să poată să câștige și ăsta. În schimb, mi-arată că ăsta, și mi-a zis de reținut, ambii au suflet, ăsta care stă pe bani trece și îi dă cu șutul ăstuia, nici măcar o pâine nu-i dă. Adică astea sunt chestii care noi ne facem că nu le vedem și dăm vina pe contracte, dăm vina pe egregoare, dăm vina pe entități, dar întotdeauna o entitate de suferință va sta lângă un uman care conține suferință. O entitate de furie va sta lângă un uman care conține furie și nu doar că o conține, pentru că toate sufletele conținem emoțiile astea. Le dăm voie, le simțim intens, le emanăm intens. În loc să lucrăm, să le destructurăm, să le dizolvăm, ca să ne liberăm. Sau să le acceptăm. Da, acceptându-le, sigur că da, nu luptăm cu ele, de fapt. Le acceptăm și ele dispar, da. Exact. Aici spiritul tău spune, da, corect, nu putem să spunem că entitățile regresive fac ele tot rău și tot dezastru. Nu, dezastrul facem noi și ele îl întrețin. Da. Foarte adevărat. Mulțumim, Maria, foarte interesant. Da, hai să mergem mai departe. Cheamă spiritul Silvia, că aici am rămas. A tăiat cordoanele cu toți și toate. Da. Acum cheamă spiritul și spune, stabilește o comunicare cu el și spune că îl iubești, că ai încredere, că știi că te iubește cu adevărat și te susține și dorești să rămâneți împreună, să percepi informația care vine de la el și să te audă și spune să te atingă pe corp undeva ca să-l percepi. Hai să vedem. În zona gâtului. A pieptului, a gâtului. Bine, hai Silvia, acum conexiunea cu energia pură a Pământului din centrul tălpilor tale, vizualizezi cum două fascicule de lumină cresc și se adâncesc în centrul Pământului și te unești cu sfera aceea uriașă de lumină, de memorie, de suflet, de spirit a Pământului și te conectezi cu iubire și recunoștință, cu mulțumire față de tot ceea ce ți-a oferit Pământul în experiențele tale. Și atâta timp cât trăiești pe Pământ, rămâi conectată puternic cu această energie și te vizualizezi cum te întorci înapoi încărcată cu această frecvență și îți umpli tot corpul, toate celulele, toate câmpurile, până în creștetul capului și simți puterea, simți încredere, simți dorința de viață, de bucurie, de fericire. Și din creștetul capului, rogi spiritul tău să te conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale, de unde ai venit și din care toate se creează. Și îți cauți toate valorile, toate calitățile pe care le mai ai de adunat, de conștientizat, de înțeles, de folosit. Voința ta, puterea ta, iubirea ta, să le folosești permanent, încrederea în tine, puterile tale toate, talentele, calitățile tale, pe care poate le-ai folosit în alte vieți sau îți dorești să le folosești acum
și te întorci cu toată această lumină și cunoaștere în interiorul tău și te unești cu restul energiei tale și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, integrarea celor trei părți, suflet, spirit, mintea fizică. Era integrată în piept. Era și conectată cu pământul și cu sursa? Da. Ok, foarte bine. Curățat casa. Și ce mai ai? Locul de muncă, da? Da. Mașină, ceva? Nu am mașină. Nu. Alt spațiu? Nu. Atât. Atât. Bun, curățați acest loc. Robinetul abundenței apoi. Pe îndoială se mai blochează din când în când. Ce recomandă spiritul? Văd că este ultima întrebare. Cam ce? Dacă e să îi dea o recomandare la acest moment la care se află ea, cu toate întrebările pe care le-a avut și cu toate manifestările. Nu-i dă nicio Recomandare? Nu-i dă nicio recomandare, în schimb îi spune că i-ar plăcea să se vadă momentul în care râde. De la un timp a început să râdă și a început să râdă sincer, gen nu mimează râsul. Simte nevoia să râdă, că despre asta e vorba. Și în momentul în care râde, îmi arată cum efectiv toate câmpurile ei strălucesc. Da, așa este. Le văd și eu că sunt strălucitoare, te simt. Metabolizare? Că bănuiesc că s-au recuperat, că mai aveau puțin doar. 3 zile, așa. 3 zile. Cum te simți, Silvia? E vreo schimbare de la început până acum? Sunt mult mai relaxată. Mă simt extinsă. Sufletul... Ai dobândit mai multă încredere în tine sau ești la fel? Cum percepi asta? Nu, am dobândit mai multă încredere. Da, aveam îndoieli mai mult în ceea ce privește anumite persoane. Da, am înțeles. Anumite lucruri care le primeam în ajutor. Te-ai lămurit, dacă... da? Da. Sau am lămurit. Bine. Mai ai întrebări, nelămuriri? Nu. Acum nu vrei să știi că public sesiunea? Da. Că sunt informații interesante. Da? Ok. Da, sigur. Bine, mulțumim. Vă deconectați de Vă mulțumesc eu. Cu multă plăcere. Vă deconectați de tot și toate, închidem toate portalurile, tăiem toate. Curățăm, tăiem legăturile cu trecutul, stai acolo,